Salutare oameni buni și bine am găsit și la un episod din Forza. Astăzi avem noul Hyundai Envision 74 din 2022. O mașină prezentată ca update-ul de la Orean din filmul popular. Și au făcut-o și electrică în 2022. E interesantă, dar pe partea de performanță mi se pare că au făcut-o orientată către circuit, către control și nu către distracții și putere. Asta probabil e motiv că e electrică, nu sunt sigur. Sezonul ăsta de toamnă aveți un BMW M6 din 86, un BMW 850 CSI. În Forza Shop aveți încă două Porsche-uri. Imaginea de un cântăreț DLS, bănuiesc că nu e DLSS-ul de la Nvidia. Așa. Aici câștigați un Porsche, nu, aici. Un Porsche 911 GT2 din 95, o Toyota Supra din 92, un Ferrari F355, 2 Super Whisper, un Salsiva din anii 2000, un Lamborghini LM 2002, un SUV, dacă nu știați că există, un Nissan GT din 2000, din 1993. Așa, și cam atâta interesant. Mai aveți aici un Renault 5 Turbo și un Chevy Monte Carlo, dar nu asta ne interesează. Aceasta este mașinuța. Am ales acest livery momentan. Mai pusese unul mai devreme. Mi s-a părut că se potrivește un pic cu roțile și cum a tras așa linia. Uitați câta chestie acolo de aluminiu. Acel dashboard. Cât de imens este. Arată inestetic. Am roll cage și n-am selectat să am roll cage, unicul din fabrică. Asta e sunetul. Și este upgradat la maxim. Pe frână stă bine. Sunetul nu-i rău, dar nu mă convinge, să zic așa. Trebuie să vă arăt și interiorul. Mașina, ca să o obțineți, trebuie să farmați mai multe curse din sezon, ca să vă dea reward-ul de aici din Festival Playlist. Trebuie să faceți 80 de puncte, pe cum puteți observa, am 80 de puncte fix. Acum am observat că am wheel spin-uri. Așa. Momentan decât unul o să mai deblocheze două mai încolo. Așa, bun. Hai să zburăm un pic cu drona în jurul mașinii. Mi se pare că arată interesant, dar au vrut să păstreze tenta asta de retro. Are un diffuser foarte urât din partea. Un diffuser interesant aici în spate, cu destul de multă ventilație, după cum puteți observa. Un perete de LED-uri acolo în spate, care pare că ar putea să se aprindă tot, dar nu se aprinde. Roțile astea care le-am păstrat pentru că arată destul de interesant. Încărcătorul de EV aici cu un leci roșu subtil. O ventilație pe lateral ca și cum ar avea o evacuare, dar nu are. Cu un intake de aerisire care pare să ducă la roțile de spate, să se ducă în spate pentru aerisarea radiatorului sau radiatoarelor. La fel aici încă câteva elemente aero și fața la fel arată și ea bine. Un splitter frumos. Design plăcut. Chestia asta de aluminiu, odios. Roll cage, odios. Dacă am priza pe cealaltă parte aici, de ce am? Că nu merge și pe hidrogen, parcă. Și sigur nu bagi nitro într-un motor electric. În fine. Asta e un pic așa dintr-un unghi, acum am observat, parcă arată de Lego. Și Caterinca. Poți să-i scoți asta din spate, dar arată ciudat. Hai să vă arăt și interiorul. Asta este clusterboard de interior. Nu e rău. Launch control în 3, 2, 1 și... Nu e wow, dar e consistent. Dacă observați viteza cu care accelerează, vedeți, e constant. Abia acum a început să scadă un pic. Acum suntem la vale. Au băgat chestia asta aici pe autostradă. Seara se vede frumos, aici sus, nu știu dacă se vede pe video, sunt niște drone care plutesc. Ziua se văd foarte slab.
Și aici niște trasee. Și după cum puteți observa, se chinuie să ajungă la un 380 pe autostradă. În momentul de față, aripa de spate nu este tunabilă. Nu poți să-i schimbi unghiul, nu poți să umbli la cât downforce să producă. Și bara de față am stat-o pe maxim de top speed, sau până cât mai puțină rezistență. Și probabil după jumătate de oră o să prind și 400 la oră. În afară din acest dashboard nu funcționează nimic în afară de temperatura aia de afară, care de obicei se oprește la 19,3. Temperatura bateriei nu se schimbă kilometrajul stânga-jos. Am ajuns la un 412 cu greu. Și hai să facem și un test de frână. Da, are 992 de cai, aproape 1000 de cai, dar mașina e grea. Poate să blocheze roțile destul de ușor. 1,3, nu-i rău. Da, vedeți unde am blocat prima oară roțile și unde m-am oprit? Adică nu e roz. Să fim serioși, nu e roz. E o mașină grea în continuare. Nu mai știu exact câte kg are, dar o să facem imediat. O să o turnăm pentru drift de curiozitate. Te plânteam și aici 4. Ha, mă, să iau și pe ăsta. Așa, deci, în momentul de față, dacă ar fi să mergem cu ea în oraș, să o simulăm așa un pic cât se poate pentru circuit, ca să vă formați o idee de controlul ei. Greutatea e o problemă mare, cu toate că i-am făcut un kit upgrade tuning să fie mai ușoară. E mai ușoară, dar apare nu suficient de mult. Se simte, dar nu cât ar trebui. Deci așa, de la launch control are 4200 de RPM-uri, da? Hai să vă arăt ceva și dacă faci așa, se oprește la 5500. Nu cred că e mai rapid. Ăsta e viraj maxim dreapta, nu prea pierde aderența, după cum vedeți. Dar uite. Partea bună, să zic așa, la genul ăsta de mașină, țineți cont, este un S1 tunată la maxim, 900, deci nu este un S2, nu este un XXX, este un S1 care prinde 400 cu greu. Din punctul ăsta de vedere, e foarte bună mașina, adică clasa S1 să aibă accelerația asta constantă, mai greuți. Și uite, când intră în drift e foarte ușor de recuperat, este all-wheel drive. Dar când vrei să frânezi mai agresiv, trebuie să-ți iei timp. Uite, dacă vrei să frânezi aici tare, nu poți, că se duce din inerție, pur și simplu. Asta aici, dacă vreau să virez la dreapta, de exemplu. Vedeți? Am 70 la oră și abia am reușit să iau virajul cu slick-uri. Gândiți-vă cauciucurile stock cu mine. Este un dezastru, pur și simplu. Intră în drift, intră în patinaj și se chinuie să stea pe stradă. Este ceva rău de tot. În schimb, așa cu slick-uri, îmi place că oarecum puterea este suficientă pentru mașina asta, că să o facă foarte controlabilă în momentul în care îi dai blană pe viraj maxim. Pardon! Ba, nu blocul de picnic. Sunetul nu-i rău. Am crezut că o să-l urăsc. Nu mă deranjează. Știu că toate mașinile au sunetul lor, sau mă rog, măcar încearcă să aibă sunetul lor, dar așa. Și din interior sună puțin diferit. Hai să facem un launch control. Așa, nu cu launch control de la normal. Ești un aspirator care se încarcă. Cred că ar fi o comparație puțin răutăcioasă, dar și pe aia tot crește. Pentru că aspiratorul ăsta nu are limită naturație cum au altele. Bun. Per total, pentru clasa ei, foarte mulțumit. Dar țineți cont
să nu mai fugă deloc spatele, însemna să dai downforce-ul pe maxim. Dacă dai downforce-ul pe maxim, mai crezi din accelerație dacă știi puțin control. Acum nu știu ce să zic. E o alegere voastră ce vreți să faceți. Hai să vă arăt ce greutate are. Așa. Deci, avem custom upgrade și upgrade-ul de greutate este... Aia, nu aici. Deci, în primul rând, motorul stock vine cu 671 de cai cu cuplu de 900, asta are 1300 cu 992. Vine cu tracțiune spate, l-am făcut all-wheel drive, că... De fapt, dacă o facem de drift... Aripa de spate on-off, cauciucuri. Nu, continuu. Așa. Asta s-a resetat. Drift. Să punem cauciucuri de drift. Așa. Aici e. Frânele au rămas, suspensiile drift și greutatea. Deci vine cu 2 tone 400 și așa are tonă 800 și tot se simte. Și acum din S1900 a devenit S1850 cu tracțiune spate, aceeași cai, mai puțin grip, puțin mai ușoară din cauza conversiei de all-wheel drive. Întrebarea dacă e bun de ceva. Asta e curiozitatea mea, într-adevăr, adică nu știu ce să zic. Ok, odată ce intră în drift se duce accelerația aia rău de tot. E clar că după o locare putere. Totuși mi se pare, fiind atât de grea și pentru că n-aud sunetul ăla de motor de turbo încordat, n-au gălăgia aia care sunt învățat, mi se pare că n-are suficientă putere sau se subturează, știi? M-aș gândi să umblu la diferențial, să renunț un pic la... Toate că, nu știu, hai să încerc așa să văd cum e. Mamă. Doamne, cred că nu l-a făcut cauciucul pe spate. ...180 de grade, 200. Stă cam pe la 200. Bă, se simte greutatea. 230. Trebuie să ai grijă mare cu viteza și viteza cu care intri pe viraj, pentru că altfel e ușor să o pierzi. Să faci de asta ce am făcut acum. Dar am pierdut punctele. Da, trebuie tracțiune în spate, all-wheel drive-ul te-a îndreptat destul de mult. Surprinzător de plăcut modul cum își aruncă greutatea dintr-o parte în alta. Unghiul de întoarcere chiar este bun, neașteptat de bun pentru un hot hatch. Ok. În afară de viteza cu care intri pe viraj, e super manevrabilă. Ceea ce puțin plăcut surprins, mă aștepta să-mi pună dificultăți mai mari greutatea asta. Pare mă ajută un pic. Mă ajută să merg cu frâna de mână trasă pe viraj. Uite, și merge recuperată și din unghiuri de astea mai extreme. Cum ar fi asta. Ok, aici, de exemplu, am avut nevoie să frânez. V-a plăcut? Frumos marșerir, voia întâia. Acolo am reușit să forțez un pic prea mult. Eram curios să văd până unde merge unghiul ăla. Odată ce depășești, are o zonă foarte fină în care când depășești unghiul ăla de întoarcere nu mai poate fi recuperată. În afară de asta, pentru clasa ei, cred că o să scoatem un punctaj destul de bun, mai ales că e și electrică. Face că nu e gălăgioasă, că este electrică. Uite, acum sunt blană și totuși... Nu știu, de obicei la mașină cu foarte multă putere, când rup cauciucul și intră așa în viraj, n-au putere să țină linia, pur și simplu putea să iei tu mâna din accelerație. Asta nu e cazul, poți să-i dai blană.
Ceea ce e puțin ciudat. E interesant într-un mod plăcut, adică te ajută să o ții în drift, dar e ciudat față de restul. Acum, per total, sunt foarte mulțumit de ea. Pentru clasa în care și ce pot să fac cu ea, este genial. Uite aici, am intrat cu prea multă viteză, am luat puțin de accelerație, am reușit să o... Am reușit cauciucul să prindă puțină aderență, că să o ținem sub control. Acum, mai avem puțin, 800.000 de puncte fac sigur, aș vrea să fac 900.000. Dar, nu știu. Opa, așa, așa, așa. A. 800. Și acum total invers. Genial. Wow. Fac și 900.000 de puncte. Lasă gardul, lasă gardul. Fac și 900.000 de puncte. Deci, vă recomand că doar mașinuța asta la drift. N-am crezut că o să fie atât de bună, dar aspiratorul Hyundai 74 cel mai partea bună la mașina asta, vă zic imediat care este. E ușor să prezici și o să facă și ai timp să reacționezi. Cu volanul, cu accelerația, cu frâna de mână, adică e ușor. Nu trebuie să te chinui prea mult să înțelegi greutatea, nu trebuie să te înțelegi prea mult să înțelegi când trebuie să frânezi, cât de mult trebuie să accelerezi. Îți permite foarte mult să-i dai blană, să tragi foarte mult de unghi și te ține pe stradă. Ceea ce îmi face ușor de condus, pe scurt. Opa, opa, nu. Blană, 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 așa. Așa, bun. Hai să mergem și în oraș. Vreau să ajung aici, în mijloc, în rondul ăsta aș vrea să ajung. Deci trebuie să mă întorc, da? Hai să conducem până acolo și să încheiem acolo episodul. Să vedem câte puncte facem. Cu ocazia asta vreau să vă arăt și cum se conduce și asta stradal, să zicem, nu doar acolo pe munte unde e o zonă de șicane și atât. Frumos pe interior, nu mai vedea la unde să meargă, sărac de el. Ok. Aparent, bine, mă așteptam să fie puternică, că na, 100.000 de cai pe puntea spate și un cuplu de 1300 ar fi suficient. Faza e cum este transmisă puterea asta, nu e transmisă instant, nu e transmisă oarecum linear, într-un mod plăcut, să o facă foarte manevrabil. Asta mi se pare că au orientat-o către circuit. Sunt unele mașini care dau putere electrică stilului Mac, de exemplu, care dau blană. Deci în momentul în care ai dat blană, face wheel spin. Nu poți să o ții sub control și atunci face mai dificil un pic de condus. Trebuie să termină cu mâna pe frână decât pe accelerație. Atunci când accelerează ca o rachetă. Așa, și acum întoarcem invers. Și are invers. Nu. Mamă. Aspiratorul furios. Prea multă viteză. Sunt bine, sunt bine, sunt bine. Talpă. Și invers. Prea multă viteză. Da, încă suntem bine. Interior sau exterior? Interior, interior, interior. Mersi. Săracul de el. Iar pe interior. Era să iau cabina aia de telefon. Aici, fiind spațiul puțin mai strânt, încerci să nu lovezi nimica. Toate că se simte greutatea asta din plin și pe frână și pe control, e super manevrabilă și e foarte distractivă. Adică, gen, nu sunt deloc stresat că o să pierd punctele aia de sus în momentul de față, decât dacă mă duc intenționat spre un perete.
Atâta vreme cât respect drumul. Uitați că, vezi de ce zic că e foarte predictibil. Mi-a fost foarte ușor să fac ce am făcut acum. N-aveți idee cât de ușor. Și nu zic asta că joc de Rim Racing, dar le compar cu alte mașini din Forza. Ok, aici am forțat-o un pic, din prea multă viteză. Dar, per total, 100.000 de puncturi, 5. Vă recomand cu căldură această mașinuță, din păcate trebuie să o farmați. Consider că merită o mașină care nu o să apară în Action House, cred eu, în curând, sau dacă apară o să apară sau la 10 milioane de credite, o să apară la o sumă de aia foarte urâtă. Așa că mai bine o farmezi să o ai în inventar. E super fan de drift, poți să te bați cu multe mașini în clasa asta, mai ales fiind în clasa în care e, mi se pare că mai un avantaj. Și astea fiind spuse, sper că v-a plăcut acest episod și până data următoare, la revedere! Pa, pa!